Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip în ceașca de cafea. Avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Și am să încep cu prima variantă. La prima variantă văd că unele doamne sunteți însărcinate sau nu neapărat că acum nu toate sunteți însărcinate, dar ideea este că parcă vă simțiți blocate, parcă vă simțiți în relația asta nu tocmai bine așa cum v-ați fi dorit. Într-adevăr, există iubire între voi doi, dar asta nu înseamnă că totul este roz, asta nu înseamnă că această persoană își asumă anumite responsabilități față de voi. Avem aici inițiala T, dar avem și zodia Taur, din câte văd. Dar bineînțeles că pot fi și alte zodii pe care le mai putem afla pe parcursul etalării, nu neapărat de la început. Ideea este că aici, pentru foarte multe sau mulți dintre voi, este un nou început. Acest nou început poate să fie în iubire. Pentru cei care sunteți singure, veți întâlni o altă persoană cu care veți avea un nou început în iubire. Pentru ceilalți care sunteți deja în cuplu, vorbim despre un nou pas care urmează să fie făcut în relația voastră. Aici pot să spun un pic de atenție. De ce? Pentru că cealaltă persoană este o persoană puțin cam narcisist sau narcisistă și are niște idei destul de fixe și pune destul de mult accent pe gândurile sale, pe ceea cum gândește această persoană și oricât ați vrea voi să schimbați părerea acestei persoane, nu prea aveți cum să o faceți. Este un lucru destul de dificil în a face acest lucru. Deci dacă vă gândiți că poate persoana se schimbă, nu se schimbă. Indiferent cât de mult vă iubește, cum ziceți voi, știi? Da, pentru că voi o să vă gândiți, păi dacă mă iubește foarte mult, se va schimba. Nu este chiar așa. Într-adevăr, așa cum am spus, iubire există, dar să știți că iubirea e mai mult din partea voastră decât din partea celelalte persoane. Asta nu înseamnă că cealaltă persoană nu vă iubește, doar că, să zicem așa, vă iubește mai puțin, nu pune atât de multe sentimente. La partea emoțională, această persoană este destul de închisă. De ce? Pentru că în primul rând, această persoană a avut cel puțin 3 evenimente în viața sa care l-au făcut sau au făcut-o să nu mai pună să nu-și mai deschidă atât de mult inima, de frică că va suferi din nou. Aici văd cifrele 22-25. S-ar putea aici ca peste astea 22 de ore, zile, da, această persoană să vă dea niște vești. Veștile, din punctul meu de vedere, sunt destul de bune, doar că un pic de atenție să nu vă entuziasmați din prima la aceste vești. De ce? Pentru că mai apoi s-ar putea să fiți un pic dezamăgite, în sensul că nu știu, persoana poate să vă zică că s-a gândit mai bine și este de acord cu voi într-o propunere, da? Dar după să vă zică că de fapt nu se poate ține de propunerea respectivă, da? Și așa mai departe. Sau să vă propună o întâlnire, hai să ne vedem la o cafea, hai să vedem nu știu ce să mai, dar întârzie, da? Sau amână întâlnirea sau ceva de această natură. De asta vă spun că un pic de atenție din punctul ăsta de vedere. Posibil această persoană care spuneam că amână întâlnirea să fie zodia Rac sau Scorpion.
dar nu neapărat, este posibil sau poate că ați cunoscut această persoană când era zodia Rac sau Scorpion. Mai văd aici cuvântul da, sau dacă ați avut o anumită întrebare în gândul vostru în timp ce ați ascultat această etalare, răspunsul este da. Mai avem Vio, ce înseamnă pentru voi, poate să fie și un nume, dar poate să fie, da, de la culoarea violet să vină, poate înseamnă și asta ceva pentru voi. Văd aici că este posibil ca în relația voastră să fie intervenit o altă persoană. Nu neapărat că vorbim doar despre în sens de amant-amantă, poate fi vorba cineva dintre membrii familiei. Mai văd aici că într-o zi destul de importantă pentru voi, poate să fie vorba despre o reîmpăcare, adică dacă așteptați pe cineva să vină la voi să-și ceară scuze sau ceva, să știți că de venit va veni într-o zi destul de importantă, într-o sărbătoare destul de importantă, cum ar fi Paștele, nu? Da, pentru o parte dintre voi poate Paștele este chiar acum, zilele următoare, pentru cealaltă parte în luna mai, dar nu are importanță. Ideea este că această persoană vine cumva, cred că în ziua de Paști, pentru a-și cere iertare. Această persoană care vine cu această împăcare în ziua de Paști poate să aibă inițiala N, F, T, A, I. Bun, și mai este și un P. Dar da, devenit vine foarte, foarte repede, însă un pic de atenție aici. De ce? Pentru că această reîmpăcare poate să țină 3 zile, 3 săptămâni, 3 luni, maxim 3 ani de zile, nu mai mult. De ce? Pentru că această persoană revine destul de repede la vechile obiceiuri. Asta nu înseamnă că dacă vine acum și își cere iertare, gata, lucrurile se schimbă și persoana a înțeles unde a greșit și nu mai repetă greșeala respectivă. Nu, din contră, eu văd că o repetă, crezând că cumva s-a uitat și atunci poate repeta greșeala, da, ceva de gen. Bun. Văd că vă gândiți să porniți pe un nou drum. Acest drum poate să fie fizic, dar și la propriu, dar și la figurat. Ideea este că se întâmplă ceva și aici și amânați. Nu e că neapărat că e ceva de rău, dar cumva cred că vă gândiți mai bine și spuneți, nu-i momentul acum, lasă că pornim peste ceva timp, mai așteptăm și așa mai departe. Nu știu ce înseamnă pentru voi APR, da, inițialele APR, dar mi-e foarte clar aici că vorbim inclusiv despre situații de trio sau AVR, da, vorbim despre situații de trio aici. O situație de trio care a început, cred că, în rândul prietenilor. Cred că e vorba de cineva apropiat, nu cred că este vorba de o persoană foarte îndepărtată. De ce? Pentru că această persoană care a intrat în relația voastră de trio este o persoană care vă invidiază destul de mult, o persoană care nu v-a vrut binele, cred că niciodată, dar cumva prin realizările voastre, această persoană a reușit să prindă așa o invidie destul de mare pe voi, încât își dorește cu ardoare să vă strice această fericire, bucurie și așa mai departe.
și din acest motiv a și căutat și a făcut în așa fel încât să intre în relația voastră, nu neapărat pentru că are sentimente pentru persoana voastră dragă, ci pentru că, așa cum am spus, este o persoană destul de invidioasă, o persoană destul de ciudoasă, o persoană care se poate da drept o bună prietenă sau un prieten, dar de fapt nu este așa. Este o persoană care, poate dacă are copii, auziți că, nu știu, și-a bătut copiii într-un mod mai dur sau, nu știu, s-a purtat cu ei într-un mod mai dur sau de obicei se poartă cu anumiți copii sau persoane un pic mai dur, da? Deci este vorba despre o astfel de persoană. Nu neapărat că are ceva, bine, are și ceva cu voi, pentru că, așa cum am spus, este destul de invidioasă pe realizările voastre, dar este o persoană destul de frustrată care consideră că nimeni nu poate avea mai mult decât ea sau decât el, că nimeni nu poate fi mai bine din toate punctele de vedere, n-ar fi nimic exclus dacă această persoană ar avea inclusiv niște probleme psihice, da? La care poate în acest moment nu le dă importanță, poate nimeni nu știe de ele, dar dacă analizați un pic lucrurile din cauza traumelor suferite poate în copilărie sau în tinerețe, această persoană acum se poartă destul de răutăcios, ca să zic așa. Cam astea au fost informațiile pentru voi cei de la prima variantă și voi trece la varianta cu numărul 2. Păi la varianta cu numărul 2, ce să zic aici decât că, din punctul meu de vedere, lucrurile merg din bine în mai bine. Aici văd că este un început în ceva, avem o inițială de M, o inițială de F, mai avem aici anumite minciuni care vor ieși la suprafață. Aceste minciuni nu neapărat că vă afectează în mod direct pe voi, dar se poate întâmpla cumva să fie auzit ceva și acum să descoperiți că este minciună. Poate a fost o vorbă spusă doar ca să vă afecteze relația, dar nu v-a afectat prea mult din câte văd, pentru că nu ați luat vorbele respective în considerare, însă acum de fapt descoperiți că ați făcut bine că nu ați luat vorbele respective în considerare, pentru că sunt doar niște minciuni. La un pic de atenție la ziua de luni, nu neapărat pentru că este o zi rea, ci din contră veți primi niște vești destul de bune din partea persoanei voastre dragi, din partea persoanei iubite, în sens de, nu știu, o adunare de familie, de aici ceva frumos, adică sau poate că se gândește să faceți o mică petrecere, poate ziua cuiva din familie, nu știu. Dar sunt vești bune, nu sunt vești rele. Adică dacă cumva persoana voastră dragă este la distanță, poate vă sună și vă spune, uite, vezi că vin la tine sau ceva de această natură. Da? Deci este ceva de bine. De ce spun că dacă este la distanță poate veni la voi? Pentru că văd că aici cineva face un drum. Bineînțeles că puteți fi și voi cele care faceți drumul, dar poate fi și cealaltă persoană, persoana care vine de la drum. Aici cred că luni vă dă vestea că vine sau ceva în legătură cu acest lucru și în maxim 5 zile de când vă dă vestea deja și vine la voi, adică este o situație din asta foarte rapidă, se întâmplă lucrurile foarte rapid, nu este ceva care să dureze foarte, foarte mult. Într-adevăr, voi nu mai aveți răbdare, nu mai aveți stare, vreți ca lucrurile să se desfășoare cât mai repede. Din acest motiv este posibil chiar să vă enervați la un moment dat, pentru că nu mai aveți răbdare, însă văd că aveți și lacrimi de bucurie. Cumva, chiar dacă cineva vine la voi și chiar dacă vă
dă o veste bună, cumva voi nu știți dacă să râdeți, să plângeți, pentru că voi sunteți prea concentrate pe ceea ce vă doriți voi, pentru că vreți să ajungă persoana mai repede și orice întârziere vă deranjează destul de mult. Nu neapărat că este întârzierea rea, dar sunteți voi așa, nerăbdători, nerăbdătoare. Mai văd aici că veți face un salt destul de mare în relația pe care o aveți. Vă ia cumva prin surprindere tot ce vă spune persoana voastră dragă. Veți face niște schimbări destul de importante în relația voastră. Într-adevăr, aceste schimbări vin și cu obstacole, vin și cu piedici, însă depinde de fiecare dintre voi cum veți reuși să le depășiți. De ce spun acest lucru? Pentru că o parte le veți depăși cu ușurință, însă o parte nu le veți depăși cu această ușurință. Mai văd aici. Am două cuvinte și aș vrea să văd dacă le reușesc să le descifrez. Un cuvânt începe cu D, di, am aici deci eu vă spun inițialele și voi încercați să legați cuvântul, pentru că pentru fiecare dintre voi poate însemna altceva. Am inițiala D, I, G, R, sau în loc de G, P, de asta vă spun că nu știu exact. Așa, și cred că un C mai este, da? Ok. Bun, și încă un cuvânt, mir, da, ceva care începe cu mir. Poate să fie mireasă, mai. Da, uite că cineva urmează să se căsătorească. Ce frumos! Cineva se va căsători peste 21 de zile sau peste 51 de zile, deci foarte, foarte rapid. Acum, chiar dacă nu faceți nunta peste 51 de zile, dar poate vă mutați împreună cu persoana iubită, da? Ca și cum ați fi căsătoriți, doar că vă mai lipsesc actele. Dacă locuiți împreună cu persoana, cine știe ce acte urmează să faceți peste 51 de zile, 21-51, da? Care să vă lege mai mult. Dar da, sunt lucruri destul de frumoase. Mai văd aici cifrele 54. Poate să fie vorba despre persoane care au 54 de ani sau poate 45 în jurul acestei vârste, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Hai să vedem ce mai avem aici. Da, răspunsul este da. Deci dacă vă doriți să vă căsătoriți cu această persoană, răspunsul este da. Dacă vă doriți orice v-ați propus în gând să faceți alături de această persoană, răspunsul este da. Indiferent din ce zod este această persoană, depinde doar de voi cei care vedeți acest videoclip. Unii dintre voi sau unele dintre voi văd că vă gândiți că e vorba de o distanță geografică, însă se rezolvă și această problemă, chiar dacă este așa într-o altă țară sau ceva de această natură, n-are nicio importanță zona geografică, pentru că din câte se vede aici, pe voi nimic nu vă mai poate împiedica să fiți împreună, pentru că este o dorință din ambele părți, nu este vorba doar de unul dintre voi doi. Iar dragostea dintre voi doi este una destul de importantă, una destul de mare, chiar dacă poate nu a fost declarată așa cum poate voi v-ați fi dorit
sau v-ați fi așteptat din partea acestei persoane. Da, mi este foarte clar că această persoană vă urmărește din umbră. Voi aveți destul de multe întrebări legate de această persoană, chiar vă întrebați dacă se mai gândește la voi sau ceva de această natură, însă da, această persoană se gândește la voi fără doar și poate și chiar vă urmărește poate pe rețelele de socializare sau poate cine știe, întreabă, dacă aveți prieteni comuni, întreabă pe cineva despre voi, da? Deci nu este nimic întâmplător din acest punct de vedere. Aici cred că nu vorbim neapărat despre o relație nouă, cât poate să fie vorba despre o relație în care ați mai întâmpinat anumite dificultăți la un moment dat, v-ați despărțit, dar mai apoi v-ați reîmpăcat și ați luat lucrurile de la capăt, indiferent de piedicile care au intervenit în relația voastră. Într-adevăr, încă veți mai întâmpina piedici, dar, din câte văd aici, le veți rezolva la un moment dat și lucrurile vor merge în direcția pe care voi vă doriți și chiar veți fi fericiți. De ce? Pentru că relația voastră este o relație divină, este o relație protejată de divinitate și atunci lucrurile nu se pot finaliza după cum vrea fiecare. Da? E totul, pot spune cum vrea destinul, nu cum vreți nici măcar voi. Bun. Cam astea au fost informațiile și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!